Implementarea tehnicilor și tehnologiilor inovative de proiectare și fabricație pentru realizarea prototipurilor din domeniul industrial și medical reprezintă baza colaborării cu mediul economic. Pentru fabricarea produselor se utilizează tehnologii aditive, de prelucrare prin așchiere și de tăiere cu jet abraziv, utilizând echipamente de ultimă generație și proiectare software. Realizarea studiilor de fezabilitate în vederea implementării sistemelor integrate de management este o componentă importantă a activității alături de modelarea, simularea, optimizarea și conducerea proceselor tehnologice industriale și a sistemelor de producție. Cercetarea pentru implementarea de mașini unelte, echipamente și tehnologii neconvenționale în industrie, precum și dezvoltarea de soluții inovative în fabricație, se realizează prin tehnici de reverse engineering, prototype production și testarea sistemelor fluidice, pneumatice și hidraulice.